Succesul studenților este motivația profesorilor. Facultatea de Matematică și Informatică a Universității de Stat din Moldova facilitează angajarea sigură în câmpul muncii a absolvenților săi, prin colaborare cu companii IT de top. În anul 2016 a fost lansat centrul Wolfram Moldova, reprezentanță oficială a Wolfram Research, companie americană care în decurs de peste 30 de ani generează inovații în domeniul calculului performant. Iar în 2019, în parteneriat cu EON Reality, proiectul de realitate virtuală și augmentată. Acesta va inova tehnologii noi pentru Moldova. Un exemplu de colaborare de succes de mai mult de 3 ani este cu compania IT Allied Testing din Moldova. Una din inițiative pe care am lansat-o este Co-Teaching. Prin Co-Teaching reușim împreună să formăm specialiști înalt calificați, care corespund necesităților companiei noastre și urmăresc ca și noi scopul de a crește profesional în permanență. Viitorul tău începe aici.